moldoveancă a ajuns să fie zâna frumuseții într-o țară unde moda e la ea acasă. Cristina Toma, o tânără de 35 de ani, a renunțat la turism și s-a reprofilat în domeniul frumuseții în Franța. O țară etalon în domeniul beauty. A absolvit Academie de Studii Economice din Moldova, specializarea turism și relații hoteliere. Pentru că a dorit să-și urmeze soțul, în 2011, soarta a adus-o pe Cristina în Franța. Și-a descoperit în timp pasiunea pentru frumusețe. S-a întâmplat în anii când făcea dansuri. Fiind mereu în scenă, trebuia singură să se facă frumoasă, astfel că i-a venit ideea să studieze acest domeniu. Cursurile a ales să le facă tot în Moldova, la specialiști cu renume. La scurt timp și-a deschis primul salon, într-o localitate rurală din Franța. Poate a fost o frică oricare la început când am venit în 2011 aici, pentru că încă nu eram bine plasată din punct de vedere limba franceză, copil mic, așa. Doar că un pic cu timpul copiii au mai crescut. Eu am început să vorbesc bine franceza și mi-am luat inima în dinți. Am început să lucrez cu clienții franceze, portugheze, arabe, de origine arabă și sunt, vreau să spun că sunt superbe, foarte gentile, foarte drăguțe, mereu îmi făceau complimente, îmi spuneau că ești foarte gingașă și vineau cu mici cadouri pentru mine. La toți li se pare că este foarte ușor, pești hotare, că e mai liber tot, dar nu. În primul rând, venind în Franța, nu am avut actele franceze, am avut o carte de sejur care trebuia schimbată an de an și asta a fost foarte complicat. Soțul cu acte franceze, măcar că este moldovean, cetățean a Republicii Moldova. El a avut actele deoarece a făcut legiunea franceză și automat a putut să le obțină. Copiii la fel cu acte franceze, mie mi-a fost cam greu, deoarece de fiecare dată când mergeam în Moldova, eram permanent controlat, întrebat. Recent, Cristina și-a deschis un salon de frumusețe chiar în inima Parisului și se bucură de succes. Am avut inaugurarea și au fost foarte multe moldoveni de-a noastră frumoase, cu bună dispoziție, cu cadouri, cu flori. Aici a fost o atmosferă inedită. Cu siguranță vor fi clientele tale. Da, exact. Și așa mi-a fost plăcut și călduros sufletului, pentru că, într-adevăr, oamenii noștri ne susțin, măcar că suntem știhotare. Asta este foarte prețios. Ideea de a se muta cu traiul în Franța a venit din partea soțului, care a ajuns aici pentru prima oară când avea doar 16 ani, cu echipă de sportivi. Însă norocul i-a surâs să fie legionar în armata franceză, iar ulterior să obțină și o diplomă de antrenor de not. Când am venit doar cu 50 de euro în buzunar și cu viză de 2 luni. Deci Franța mi-a oferit tot ceea ce am, adică și financiar și cultural, pentru că am vizitat toată Franța și toată Europa, am putut să călătorim, adică copii, noi avem cetățenii francezi, adică ambii, adică toată familia. Am decis la 16 ani să plec în Franța, pentru că la televiziune am văzut Turnul Eiffel și așa de tare m-am impresionat. Și deci de atunci era scopul meu cum am pașaportul. Pe timpul la 18 ani se devia pașaportul moldovenesc. Făceam sport și cu triatlonul am putut să ies fără ca să plătim, știți, pe timpul să plătea 3-5 mii de euro ca să ieși din țară. Mi-am realizat visul prin faptul de a mânca pâine cu slănină privind Turnul Eiffel și am spus că visul se realizează și de atunci am început să cred în formula de vizualizare, de obținerea scopurilor și... Când am mâncat cireșele în Franța, am spus, wow, e fix ca Moldova de gustoasă. Și atunci mi-am spus că Franța este o a doua patrie. Sau, mai bine zis, hotarele Moldovei au ajuns până la hotarele Franței. Sau s-au împreunat. De câți ani sunteți aici? Eu am 22. Așa? Eu am 13. Mai mulți ani. Eu am venit, am făcut bani, pur și simplu te-au cumpărat. Cu ce v-ați ocupat la început? Iată, deci, prima lună am făcut o experiență în construcție, nu știam nimica și după aia mi-am dat seama că nu este pentru mine și între timp am avut ocazia să aflu niște informații despre legiunea străină și am făcut 5 ani de armată în Franța, adică legiunea străină. Am fost deschis psihologic să mă integrez foarte rapid, adică învățam limba, citeam. Cristina a venit în Franța imediat după nuntă. La moment eram așa de îndrăgostit și
trebuia să vină și sarcina. Din urmă am făcut foarte rapid noi, ne-am căsătorit, nunta și pe 22 mai ne-am căsătorit, am făcut nunta în Chișinău și pe data de 2 iunie deja eram aici, 3 iunie am sărbătorit ziua mea de naștere, 23 de ani. Soții Toma au 3 copii care s-au născut tot în Franța, însă iubesc Republica Moldova, iar toate vacanțele le petrec la bunici. Ei foarte mult adoră Moldova și permanent ne întreabă cum finisează, cum se plece cât mai rapid în Moldova. Andrei a susținut-o mereu pe Cristina în ideile ei de a se realiza, mai ales că și el face afaceri. Să vă spun sincer, asta este a doilea salon care i-am deschis. Eu, bun, o să rămân modest, dar întotdeauna am împins-o spre realizare, ca să fie pe contul ei cât mai rapid și să fie independent financiar. Vă spun o mică paranteză, de când suntem căsătoriți, ea a avut mai multe tentative, adică în ea a fost un pui de antreprenor de când ea este mică. E un statut care corespunde unei femei moderne, prospere și autonome, adică văd riscul este că se plece într-o zi asta. E femeia care are energia, așa zis, împlinită, ea vine acasă și o armonie care se continuă. Dacă vine reșul, busete și bărbatul, chinuit, se creează așa un dezbalans de asta energetic. Andrei recunoaște că se numără și el printre clienții soției sale. Ce proceduri îți face direct? În afară de masaj? Mă trebuie să mi-a unghiilor, adică pedicură, manicură. Și uneori spune și că, păi, rapide, nu vezi că fetele rapide și tu așa. Deși s-au gândit la un moment dat să revină în țară, Cristina și Andrei spun că oportunitățile pe care le oferă Franța copiilor i-a convins să rămână. O întrebare mai sensibilă. V-ați gândit vreodată să reveniți în țară? Chiar vara trecută noi am petrecut o lună de zile în Moldova și soțul îmi spunea, ne privam pe străzile Chișinăului în centru și îmi spune, Cristina, păi, chiar ar fi fain să lăsăm tot acolo în chirie și să venim aici, trăim din plin, cum ne place nou, e gustos, e interesant, toate rudele se pun pe loc. Eu i-am spus, da, el e bine, dar totuși la un moment dat te plictisești de odihnă și de așa. Și apoi ne vine totuși la perspectiva copiilor, pentru că într-adevăr sunt posibilități mai mari de a rebunda, adică ascensorul e mai rapid aici. De a se dezvolta aici. Chiar și în sport, în cultură, au oportunități foarte mari. Adică ne dăm seama că ar fi echivalentul 1 la 10. Meșterițele din salonul Cristinei sunt moldovence și ele. Acestea spun că cele mai fidele cliente sunt la fel cu naționalele noastre. Moldovencele sunt puțin mai complicate, dar sunt și foarte multe care doresc, sunt iubitoare de minimalist, French, culori naturale, simple, roșu. Cam așa. Cam cât costă o manicură aici în Franța, în inima Parisului? Așa, plus minus. Cam cât mai trebuie să aibă o femeie în buzunar pentru manicură? Dacă alegeți un salon bun, o manicură semi-permanent costă de la 40-45 de euro în sus. Dacă vă duceți într-un salon mai, nu chiar, nu știu, popular unde lucrează doamnele chinezoaice, acolo e puțin mai ieftin, dar și manicura nu este calitativă și materiale nu se sterilizează, după păcate. Noi suntem prieteni, colegi, înțelegem foarte bine, sper să avem o colaborare frumoasă împreună. Deci noi oferim machiaj de seară, de zi, de nuntă, mariaj. Apoi eu sunt meșter în machiaj permanent, buze, podița de eyeliner și sprâncene. Am pe colega mea, Ana, care prestează servicii în manicură-pedicură și mai avem o fetiță care în curând își va deschide și ea activitatea, epilare cu laser, de tatuare și curățarea tenului. Sunt fericite, bucuroase, permanent duc și spun că eu am fost la Cristina, la o moldoveancă și ea face cel mai bine, duceți-vă la ea, doamnele franceze sau așa, arăbaicele, ele sunt pasionate și ele vor să vină la tot odată. Deci când vin, pot spune, astăzi vin printr-o sprânceni, gene și buzi, de exemplu, tot împreună, în ansamblu. Eu când mi-a spus că are atâtea cliente de diferite naționalități și tu îți dai seama la ce stilist am venit eu și pe lângă toate și vedetele muzicii naționale. Îți place machiajul pe care ți l-a făcut? Da, îmi place. Eu am zis că ai noștri sunt buni peste tot și mă conving încă o dată. Da? Deci am ajuns și în Franța să fac machiaj și am ajuns tot la o moldoveancă. Eu cred că la moldoveancă și m-aș fi dus.
Fiindcă merg absolut cu încredere și pe încredere. Atunci când mi-a făcut invitația, Cristina și-a spus că, uite, eu vă pot face un machiaj, mi-ar face plăcere să vă fac un machiaj, n-am ezitat. Și dacă tu vezi când pleacă undeva peste hotare, în mare parte femeile noastre foarte multe lucrează în domeniul beauty. Și sunt cele mai bune. Asta încă o dată se convingem prin experiența Cristinei, fiindcă la ea apelează nu doar moldovencele, da, dar apelează și celelalte. Cristina este o meșteriță de nota 10. A făcut exact ceea ce mi-am dorit, un machiaj nude de zi și ea deja are un caracter așa ca o pânică caldă, ca un soare și mă simt foarte bine. Eu sunt sigură că toate clientele ei se simt bine la ea în salon. Doar la moldovence merg pentru că știu că ele mă vor înțelege ce îmi doresc exact și îmi vor face maxim natural și îmi vor pune în evidență trăsăturile mele naturale și frumoase. Așa că eu sunt foarte mulțumită de fetele noastre. Ele, într-adevăr, sunt cele mai bune aici. Cristina este la 20 de minute cu mașina de mine, așa că neapărat voi apela la serviciile ei și voi veni mai des. Cu servicii, cafea, da. La o vorbă bună. Așa, ca să stăm un pic împreună. Ești binevenită mereu. Mulțumesc, drag. Da. Eu voi veni cu mare drag.